Mare, plajă, soare și fete frumoase. Și Moș Crăciun. V-ați gândit vreodată la această combinație? A fost posibilă zilele acestea chiar pe litoralul românesc, în stațiunea Jupiter. Bătrânelul îmbrăcat în roșu și cu barbă albă face fapte bune și vara, fără să-i fie frică de caniculă. Moșul a fost pe plajă nu să se bronzeze, ci pentru a-l ajuta pe cantautorul brașovean Dan Constantinescu să-și lanseze noul album de colinde. Moș Crăciun s-a dus la mare cu sacul plin cu muzică de iarnă. Ineditul eveniment a fost pus la cale de brașoveanul Dan Constantinescu cu ocazia lansării albumului intitulat Cel mai frumos colind. Caravana lui Moș Crăciun a adus mai repede în sufletul oamenilor spiritul sărbătorilor și, bineînțeles, le-a răscolit amintiri frumoase cu zăpadă și brazi împodobiți. Moșul nu a fost singur pe plaja din Jupiter. Nu puteau lipsi, bineînțeles, crăciunițele. Toți împreună cu trupa Play, înființată de Dan Constantinescu, s-au bucurat de o seară minunată în jurul unui foc de tabără, cu pastramă și vin fiert. Trupa Play a fost fondată de Dan Constantinescu. Acesta a studiat chitara din 1982 până în 1995. În 2003 a făcut studii de canto cu Anca Parghel. Din mai 2007, Dan Constantinescu renunță definitiv la București și își construiește o casă în munții Piatra Craiului, în satul Peștera din județul Brașov, unde și-a amenajat un studio de înregistrări. În octombrie 2008 a compus și realizat albumul de iarnă Cel mai frumos colind, împreună cu pianistul și compozitorul Walter Dionisie, album care s-a lansat acum câteva zile. Toată lumea dansează, iată moșul a venit.